Uretrocistoscopia este o metodă modernă de evaluare a interiorului vezicii urinare și a uretrei. Este o metodă atât diagnostică cât și terapeutică. O putem folosi pentru a diagnostica diverse afecțiuni pe care nu le putem evidenția altfel, radiologic, ecografic, prin tomografie sau prin RMN, sau o putem folosi pentru a trata diverse afecțiuni. O putem folosi pentru a diagnostica diverse formațiuni tumorale de la nivelul uretrei, leziuni inflamatorii ale mucoasei uretrei, eventualele stricturi care apar la nivelul acestui organ. Pentru vezica urinară o folosim pentru a diagnostica tumori vezicale, o putem folosi pentru a evidenția corpi străini sau calculi vezicali. De asemenea, există situații în care pentru a diagnostica fistule ale vezicii cu organele învecinate avem nevoie de această manevră. Cistoscopia poate fi folosită și terapeutic prin instilarea de substanțe în interiorul vezicii urinare folosite pentru prevenția unor formațiuni tumorale sau pentru a trata anumite afecțiuni. Cistoscopia presupune examinarea directă cu ajutorul cistoscopului a mucoasei uretrei și a vezicii urinare. Presupune introducerea cistoscopului până în interiorul vezicii urinare și examinarea cu ajutorul acestui sistem optic a mucoasei uretrei și a vezicii urinare. Pentru realizarea cistoscopiei avem nevoie de o cameră specială, în condiții stricte de asepsie și antisepsie, pacientul fiind aflat în poziție ginecologică, fiind sub o formă de anestezie, fie că e rachianestezie, fie că este anestezie intravenoasă. Este o manevră care poate fi făcută atât pentru bărbați cât și pentru femei și ajută la diagnosticul unor afecțiuni a căror cauză nu poate fi altfel elucidată, cum ar fi hematuria, adică urinarea cu sânge, disuria și prezența de mici corpi străini care nu pot fi altfel evaluați. Este o metodă invazivă, principalele complicații pot fi infecțioase și legate de prezența hematuriei post-intervenție. Cistoscopia este o manevră de bază în urologie, dar trebuie efectuată numai atunci când pacienții au o indicație corectă, datorită potențialului infecțios pe care manevra îl are.